Salutare tuturor, din păcate o să fie un live doar pentru membrii de data aceasta. Să-mi spuneți dacă s-a setat live-ul doar pentru membri. Te auzi perfect? Ce bucurie! Vreau să știu dacă s-a setat doar pentru membri live-ul. Că eu încă văd chat-ul, ceea ce este extraordinar. Adică nu mai trebuie să închid și eu ăsta. Sau încă nu s-a updatat, stai așa. E doar pentru membrii? Stai așa să mi se updateze în program, în Streamlabs. Perfect. Mamă, coaie, în sfârșit. Salut, aici. Stați așa să văd live-ul dacă... Că îmi zic băieții că încă merge. Deci dacă deschid un incognito... Ia stați așa. Nu. Ok. Băi, de ce merge? Merge! Eu am pus doar chatul să fie members only. Am pus doar chatul să fie members only, băieți. Public. Asta aici era buba. Hai, vă pup, boys. Pa, la revedere. Abia acum. Abia acum s-a pus doar pentru membrii, să vedem dacă merge acum. Member only content, asta vreau să văd. Bun. Hai să vedem dacă merge 5M-ul. Connect server.play2.ro. Ideea e că eu acum nu mai văd nici chat-ul și trebuie să fac cumva să văd chat-ul, băieți. Live chat pauză. Trebuie să fac cumva să-mi intru la mine pe YouTube și să citesc chat-ul de acolo. Stați așa că eu nu mai văd chat-ul, băieți, că și nu știu cum să fac. Mă învață cineva să văd și eu chat-ul, băieți? A, uite de aici, din YouTube Studio, să îl scot. Expand chat, stați așa că acum îl văd. Top chat, pop-out chat, gata, asta e. Mamă, trebuie să țin chat-ul separat acum. Da. Bă, da, tot nu merge să intru pe server, mă? Am intrat acum câteva zile. Să-l las că intră. Așa zicea și fosta mea prietenă. Lasă-l acolo că intră. Suntem 800. Bun. Se încarcă greu, perfect. Salutare, băieți. Bă, dar nu știu de ce. De ce râzi Capone și Andrex? Ah, că am zis gluma cu fosta. A zis bestialul că e o problemă. Bă, iară, mă, sunt probleme, mă, frate, mă.
Bă, haide să vă zic. Haide să vă zic de ce am intrat astăzi live. Am intrat live pentru că vreau să-mi arăt mulțumirea și aprecierea și față de membrii. Nu de nervi. Vreau să văd aprecierea și față de membrii. Să înțeleg că moderatorii fără membru nu pot să vadă live-ul, nu? Ceea ce mi se pare și corect. Nu, bun. Bă, dacă vă duce capul, eu v-am mai spus și când făceam chestia asta pe Facebook și YouTube. Dacă vă duce capul să faceți, să fentați sistemul, vă puteți uita la live-ul meu fără probleme. Dar doar dacă vă duce capul să faceți, să păcăliți sistemul, să faceți bypass la members only. Da? Deci puteți să faci, ba da, ai cum. Ai cum dacă ești băiat deștept, futa cu no name. Poate ești prieten cu Vlad și zici, băi Vlad, dau și eu o bere. Dă și mie partajare pe Discord sau... Înainte când făceam pe Facebook, mai era faza aia că pe Facebook nu puteam să fac live cu membri. Și eram doar cu membri pe YouTube și pe Facebook fără membri. Dar n-am zis niciodată de schema asta. Dar erau persoane care s-au prins de schemă și se uitau liniștiți, nu scuteau niciun cuvânt. Se uitau liniștiți pe Facebook. Înțelegeți? Dar ce să vă fac, man? Să vă dau capul meu? Deci dacă voi păcăliți YouTube-ul, este problema voastră. Nu este treaba mea. Uite, patriotule, dacă nu închizi partajarea pe Discord, fă-o măcar să nu văd eu. Dacă nu închizi partajarea pe Discord, patriotule, îți dau bani pe Discord. Ia uite cum au intrat băieții pe Terra să vadă și ei. Ce să vă fac, băieți? Trebuie să-mi arăt și eu mulțumirea față de susținerea lor. Înțelegeți? Băi, gato, ești pe server. Măi, de ce nu pot să intru pe server? Deci, să mor eu, am zis că intru și eu puțin pe server și nu merge. Deci dacă nu închideți partajările acum pe Terra, vă scot de pe Discord, serios. Hai să mai cer de ce server. Azi am venit de la muncă la ora 4, am deschis 5, m-am dormit 2 ore, am fost și la fotbal, am ajuns acasă, am mâncat, duș și am venit la PC și încă se mai descărca mizeria aia. Man, dar eu am intrat acum câteva... Nu câteva... Eu am intrat, cum să zic, ieri. Și am intrat pe server, am și scris, le-am și arătat poză. Am și pus poză pe Discord. Pe meme depozit. Uite. Uite, poza asta este de ieri după server. De ce? Nu pot să intru pe server. Salut, salut, Crețu. Hai să mai încerc o dată. connectserver.fplaytip.ro. Te pup, Winchester 0958. Să dau din efop de două ori? Mamă, cum ar fi să meargă schema asta? O să fac metagaming și o să mă duc la spital intenționat ca să te iau și să facem roleplay. Liniștește-te, frate.
Ce chat curat avem? Avem curat, dar nu uita, gato, că unii membri sunt gifted members. Adică este posibilitate să avem și niște intruși. Înțelegi? Zahăr s-a chinuit jumătate de oră și a reușit. Degeaba ai mod dacă nu ai membru. Un chat cu minte momentan. Corect, corect. Băi, frate, și... Pa, mă, și am zis, mamă, să vezi, închid... Am insignia de 6 luni. Bravo, Vlad. Ești un băiat extraordinar. Mersi mult. Poți să-mi dai gradul de Discord pe... de membru? Nu se poate da. Gradul ăla se ia singur de la Discord. Ți-l dă Discordul. S-au adunat toți pe Terra. Sunt unii oameni. Haideți să vă zic ceva. Sunt unii oameni care au rămas. Opa! Opa! Downloading. Ce se întâmplă? Oricum, am chef doar de o seară chill. Dacă mă bagă pe server. Eu de 6 luni tot primesc membru. Nicolas Victorie. Bă, să vă zic ceva, mi-a dat jos TikTok-ul ăla cu țâțele. Jos țâțele de pe TikTok. Căci că denigram fetele cu aia. Mi-a dat strike TikTok-ul că denigram doamnele care își arată țâțele. Boys? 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 Asta zic! A, și mi-am luat scaun, apropo. Vreți să vă arăt scaunul, mă? Vă arăt scaunul doar la membrii, coaie. Ca să vedeți. Vă arăt așa puțin scaunul. Stai așa să nu... Să nu se vadă... Să nu se vadă alte părți pe live. Webcam. Mamă, da, nu știu cum să vi-l arăt. Pentru cumpline. Mamă, cum se vede, man. Deci e scaunul ăsta cu plasă. E șmecher. Ăsta e scaunul și aici mă ajută foarte mult la spate, să știți. Acum, hai să vedem ce facem pe... Bă, dar de ce se vede așa, mâncați ești curută? Ce e ăsta, man? Mă, veri, ce e ăsta? Mă, bă, veri! Ce e ăsta cu el? Trebuie să stai pe Roblox? E ăsta așa, că mi se pare că... Bă, eu am șters alea, mă, frate. Eu am șters alea. Mamă, downloading assets, 500 de mega. Și trebuie să se descarce 500 de mega de assets. Eu ștergându-mi cache-ul ăla, cred că mi s-au dus bindurile, nu? Ia să vedem dacă mai am ceva. F1 merge. F2 merge. Nu mi s-au dus, man. Dar cum facem să se descarce astea? Uite că au început să se descarce. Bro, mă auzi? Da. Ok. Ești ok? Nu prea. Nu văd nimic, bro, acum am intrat în oraș. Ok. Zici că... Am văzut pe jos, ba pe sus, ba pe jos. Zici că nu sunt într-o viață reală, man. Zici că sunt într-un joc video, Roblox. Wow. Da, da, da. Vezi cumva blocuri? Da, văd pătrate. Wow. Și pe tine nu te văd, ești invizibil. Da. Nu, sunt magician, frate, de-aia nu mă vezi. Am înțeles. Bine. Salut. Ce să zic? Mult succes, frate. Poate cad prin hartă. Da, se descarcă chestii, dar uite,
Mamă, 600 de mega. Bă, dar voi m-ați spus să șterg altceva decât cache-ul, man. Eu am șters tot data-o. Ceea ce înseamnă că mi-am șters străzile, am șters clădirile. Să ies din nou clip? Bro, de fapt asta e ideea, că eu nu sunt acum, nu se descarcă chestiile, eu tocmai am luat helper în teste și eu sunt în nou clip acum. Avem pe chat niște oameni care au păcălit sistemul. Sunt aici de la începutul live-ului și după ce am pus eu live-ul doar pentru membrii, ei au rămas, însă nu pot să scrie pe chat, dar dacă dau refresh, le pleacă live-ul. Așa că sunt niște oameni care au păcălit cumva sistemul. Nu mă deranjează. Dacă i-a dus capul, asta este. Vreau să fac un tichet, că m-a învățat cineva. Salut, mă poți lua în noclip? M-a învățat cineva că dacă mă duce în noclip și mă plimbă... Salutare, salutare, băieți. Dacă mă duce cineva și mă plimbă, mi se descarcă mai repede. Battery 10%. Ah. 10%. Am fost la pește astăzi, băieți. Dacă vă zic ce am prins la pește, muriți de râs. Muriți de râs pe bune. Nici măcar, man. Nici măcar. Bă, eu nu pot să văd. Sau bă, da. Bă. Eu nu pot să văd câte persoane sunt pe live. What? Man, câte persoane suntem pe live? Sunt curios. Nu putem vedea? Mamă, mai bine. Haide, vreți să vă arăt poză, mă? Vreți să vă arăt poză, mă, cu ce am prins eu de fapt astăzi? Deci fiți atenți. Vă arăt toate pozele pe care le am de la pește. Dar trebuie să editez puțin poza, să o blurez. Dați așa că i-am trimis lui băiatul ăsta. Deci, ca idee, m-am dus la pește fără momeală, frate. Deci m-am dus fără momeală la pește cu aia. Ca să vă dați și voi seama ce fel de om sunt. Da, frate, m-am dus la pește fără momeală. Idiot. Fără râme cu aia. Am cumpărat un borcanel de... cum se cheamă... boabe de porumb. Deci boabe de porumb. Nu știu, fierte cumva și dădeam la ele. Bă, nimic cu aia, nimic. Însă într-un final, vă dați seama că nu puteam să stau pe baltă și să nu prind nimic. Era urât, man. Trebuia să se întâmple ceva. Bă, dar nu mai blurez nimic, vă arăt așa, pula mea, face și voi abstracție de hainele mele. Stați așa să văd, să nu se vadă ceva prin prejur. Bun. Stăteam eu în baltă liniștit. Am fost la lacul Tâncăbești, nu știu cei care știți acest lac, stăteam liniștit în apă. Aici puteți vedea această minunată plută. Cătălin CH aici prezent în chat era cu mine pe telefon, cel mai mare pescar, Tâncăbești 2. Bun, dau. Până la urmă, vă dați seama, eu mi-am luat și niște pulpe, niște ce neobrăzați. Da, sunt de astronaut, o să-i vedeți. Și mai luam și eu niște carne la mine să fac un grătar, păi și stau vreo 2 ore pe mare, nimic. Pe mare aici, pe ocean, nimic. Bă, și la un moment dat, după ce am făcut grătar, am mâncat pulpe de pui, ce am mai mâncat? Cârnăciori, mujdei, mai multe. Am băut o bere și am zis, băi, trebuie să prind ceva. Nu am cum să plec de aici fără să prind un pește. Și am băgat o bobiță de aia de
zi, porumb fiert și am stat, și am stat, și am stat, și am stat, și am stat. Până la urmă, bă, băieți, s-a produs norocul, frate. S-a produs norocul și am prins ceva, mă. Sunteți pregătiți? Coaia, deci uitați-vă și voi puțin. Murim de ris. Bineînțeles, bobița mea, porumbul meu. Am prins o bucată de lemn, coaie. Deci, ceva mișca acolo. Ceva mișca, înțelegeți? Se mișca pluta. Și la un moment dat am simțit ceva greu. Și zic, mamă, coaie, să vezi ce greu e ăsta, să vezi dita mai peștele. Coaie, și am prins un lemn. Un lemn, nimic altceva decât un lemn, mă, nimic. Uitați, nici măcar bobița n-am mâncat-o, bă, să fi mișcat ceva, să simt și eu că prind pește, bă, nimic, bă, băiatule, se vede pula mare în pantaloni. Ah, și voi acum, băieți, și voi acum, uite, ați, ați. Vă plac neobrăzați ăștia? Ia uite ce. Da, mă, frate. Și așa a fost aventura mea pescărească. N-am prins nimic, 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 nimic. Șalupe, amfibieni. Bă, dar ce facem cu ăsta? Mamă, sunt 700 de bărbați pe server. Mi s-au șters străzile. Să ies din first person, dar nu sunt din, nu, acum sunt în first person, man. Ciobănică, unde ești, ciobănică? Nu cred că ai membru, ciobănică, să auzi acest strigăt înduioșat. S-a sunat pe Lucifer. Nu ai telefon mobil. A, mi-am dat pe cap, mă, atunci cu Houdini. Te-ai prins că mă uitam fără membru? Ai văzut this? Nu, nu, nu. Uitați-vă și voi, sunt în noclip, man. Salut, cu ce te pot ajuta? Uite cum se văd străzile, man. Se descarcă greu astea, mă, asset-urile astea. 103 din 745. Helper confirmat. Da, bro, da, sunt helper. Salut. Salut, nu văd nimic. Nu știu unde ești, sunt invizibil. Da, man, mi-am șters-o și pe mama. Și data, și cash, și acum nu mai văd nimic. Și știu că am mai pățit așa și m-a luat un băiat cu noclipul și m-a plimbat puțin pe hartă și mi s-a descărcat mai repede. Hai că te plec. Scrie downloading assets 105 din 6. Uite, mamă. A început. 107 din 800. Murim. Oh, uite, capul meu, câte sunt de descărcat. Deci văd Roblox, coaie. Se descarcă? E ok? Se descarcă în texturi? E perfect. Dar în loc să scadă, bă, la crește. Din 900 de mega sunt 1300. Adică tu pe unde mă plimbi, tot ce bagă e Se custom. descarcă texturile. Da, Da. tot ce bagă e custom pe server mi se pune aici la descărcare. Nu știu, lasă-mă pe undeva să aștept să se descarce. Unde vrei tu, într-un loc E mai păzit. prim ca să
că nici nu văd nimic, știi? Și dacă ies de pe server, iar nu mai pot să intru, că abia am intrat. Trebuie pe Ciliad? Ia du-mă, poți să mă duci pe Ciliad să mă lași acolo? Cobor eu singur. Da, din câte știu am... M-am făcut cu niște băieți așa, dar o să dureze ceva, să știi. Doamne, știi cum văd Ciliadul? Da, zici că e un pătrat. Ești, ești, mai e cineva aici, coaie. Salut, Don. Salut. Sunt nou în oraș. Cine ești? Azi? Nu știu. Man, eu sunt invizibil, nu văd nimic. Deci, ok. Am văzut doar că miroase a transpirație. Miroase a transpirație. Și nici ție nu ți se încarcă texturile? Nici mie, nici mie. A, deci o să stăm aici amândoi, asta este. Aștepți aici din ce am mai auzit de la băieți, dacă mai fost la cichete, undeva la 20-30 de minute. Ok, bine. Bine, mersi mult. Când se termine de descărcat, mai fac. Ok, ok, mersi mult, te salut. Sar frumoasă. Ce facem, băi? Stăm pe chat-ă? Ce facem, Alexandru? Bă, măcar am ceva bun în frigider. Don, ca să intri, urmează pașii următori. Ieși din 5M și reintră... Am aceeași problemă. Cu IP. Connect dev play. Tu o să te pună să dai relog, iar după relog vei primi o eroare. După relog apasă F8 și scrie connect. Nu la toți o să meargă. Hai mă, frate. Unde ești? Eu? Mamă, dar mai sunt aici, baby. Da, da, suntem aici, la... așteptăm la coadă. Păi stai, aveți roleplay aici? Nu. A, deci sunteți cu texturile? Da. Da, da, da. Nici nu te văd, deci nici nu te văd, am crezut că vorbești ICOC cu aia. Nici, ce nu, vă văd, nici nu știu deschis. Cine ești, dacă ești helper, dacă ești... Sunt. Ah, ok. La mine e 134 din 1024. Domnul Stefan, sunt la început. Dar voi de ce nu vedeți? Ați citit 5M-ul sau cash-ul? Nu văd nimic nici aici. Nu mai șterg cash-ul, că dacă șterg cash-ul e jale. Eu am șterg data, face tot. Seara și ce am zis? Să dau să extrage, am extrage GTA-ul, nu? Am instalat 5M-ul. Nu e bine, că dacă șterg cash-ul, ar trebui să dai replace mai bine, că sunt unul încărcat. Ce replace, mă, să mă instalat 5M-ul? Nu mai stau să instalez 5M-ul. Eu n-am avut ce faci, am mâncat. Am stat 2 ore înainte aici și tot mi se încarcă personajele. Activează tot la advanced graphics. Am activat totul și nu merge. Cum? Cum activezi? Da. Te duci la advanced graphics, stai totul pe on și la maxim bările. Mine m-a ajutat. Da? Da, da. Acum. Să dau alea la maxim ex. Extended texture budget ăla? Și ăla da. Trebuie să-l ai la maxim. Nu, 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 trebuie să-l ai la jumătate. Gata, eu văd, trebuie să-l ai pe la jumătate. Băiatul ăsta. Cât la... Mersi frumos. La ce pas ești? Salut, salut. Ce faceți, băieți? Bine, bine. Să înțeleg că și voi picați. Mhm. Ah, e bine, nu-mi sigur. Haide și în alătură, facem coadă pe muntele Ciliad în țara asta. Da, chiar da, merge dacă tai aici, se încarcă resursele sau? Cine-i băiatul ăsta cu vocea asta așa frumoasă? Păi da, dar ideea e că până acum nu era problema asta. Best. Uite, deja încep să văd și eu, am văzut o fată. Păi și eu, pe... eu te văd pe tine și pe ea. Pe mine nu mă vezi? 3697. Nu, pe tine nu, unde ești, că nu știu. Uite, stai așa. Deja vă vin, arăt ce să ai bine. Văd o tabletă. Telefoanele când le scoateți le văd, așa nu. Am înțeles de la Caen, acum pe la 7 când mi-a zis el, că trebuie să fac rost de un cash de la cineva care da, exact. Se încarcă toate și merge. Și merge, da, dar merge. Pe cine am întrebat eu, ori nu are nitro, ori nu, nu-i se încarcă gen. Am și... nitro și plătesc eu nitro. Da, nu prea merge, că e prea mare. Mă duc cu sticul la tovarăș, să mură de mult mă duc. Ce facem, băieți? Dacă știi că merge. Luăm și noi cash-ul. Așa, dar până la urmă, de la care e problema? E de la 5M sau e de la server problema? La 5M. De la 5M. La 5M.
pe serverul de antrenamente nu pic, de exemplu, deloc. Da, nicio, nicio, nicio. Nicio. M-am uitat, suntem 150 pe live. Suntem mai puțin aici, suntem o grămadă. Ceva extraordinar. Din 350 membri câți am, 150 sunt pe live. Sunt mândru de voi. Plus, plebii care trișează și fentează sistemul. Salutați băieții care fentează sistemul. Salutați băieții care fentează sistemul. Ia uite. Și știi că mi-am reinstalat Windows-ul, dar bine l-am reinstalat pentru asta. Și când mi-am reinstalat Mariana, Cagos, Bogdan, Cătălin, Mădălin, Gandalf, Miruna, Paula. Fentează sistemul, băieții mei. Care ești, fratele? Ce să fac, băieți, trebuie să-mi arăt. Da, da, da. Trebuie să-mi arăt recunoștința și pentru băieții care îmi care îmi pun mâini pâinea pe masă. Dalin, de care se cheamă? Semne așa puțin cu atentat. Vrei Google Drive cache? Bă, se și poate curan. Pune și pe Google Drive cache-ul ăla, să știi. Păi da, dar nu cred că merge, mă. Zici? Nu știu, ci că am încercat, băieți, și că nu merge. Acum nu știu sincer ce să mai cred. Mi-e și frică să descarc de la băieții. Eu l-aș băga, dar dacă îl bag, mie că să ce treacă cu calculatorul. Ai mă putea să cer de la cineva prin uita în transfer, dar nu prea o să faci. Nu merg alertele? Ba, dar cum să nu mergă? Nu știu, e cineva de aici care a băgat și merge? Bine, nu de aici, de fapt. Știți pe cineva care a băgat și merge? Cash-ul ăla? Nu. Ai oferit membru și nu a apărut? Mamă, Ștefan? Eu? Nu, nu. Bă, dacă i-o feri membru, da, înseamnă că nu merge. Da, uite, merg alertele. Chris Marcu, 5 euros donation. Chris Marcu a doborât un meteorit cu 5 euro. Hai să ciocnim un bere. Ni se încarcă texturile, să ni se încarce texturile. Că pic în continuu prin texturi. Gen, nu pot să mă plimb 10-15 metri în față, că am picat prin hartă. Poate și revine, dar nu cred. Dar mă rog, hai să vedem. Și revine. Mai țineți, bă, minte când am primit 1000 de euro donație, când nu mai știam cum să reacționez? Oare ce fac streamerii la 1000 de euro donație? Mă vorbesc de streamerii aia mari de tot. Streamerii aia mari, nu știu, ziceți-mi un streamer mare. Oia de cu milioane de followeri. Shelly. Nu, am zis streamer, man, nu youtuberi. Shroud. Costi Ioniță. Nu mă, uite ăștia ai noștri români. Irafael. Stresul ar înjura de măsa, restul zic mersi. Da, e Rafael, Imogen, Mițu, Lecturatu, băieții mari, care au peste un milion, maxim finit, da. Ce ar zice ei? Vreau să știu și eu cu ei, poate fac și eu ca ei, să mă consider și eu un streamer mare, nu? Ce ar face ei la 1000 de euro donație? Rup tricoul, entuziasm fals. Dacă vă arăt cum am făcut eu la 1000 de euro donație, mi-e și rușine de băiatul ăla, că mai mult decât să-i mulțumesc și să îi spun sincer cât de mult îi mulțumesc, n-am putut. Chiar mă gândeam astăzi și chiar i-am spus cuiva astăzi, de seara aia când am primit cea mai mare donație din viața mea, adică 1000 de euro de la băiatul ăla, și am zis, mă, nu știam cum să reacționez. I-am zis din tot sufletul că îi jur că îi mulțumesc mult și o să mă ajute mult donația lui, ceea ce m-a și ajutat. Stau acum pe un scaun la 500 de euro și nu mă mai doare spatele. Ce pot să fac mai mult pentru tine? Spune-mi. Și nu știam ce să-i zic. Dar sper că e printre noi și ne aude și știe că îl iubesc și îi mulțumesc. Mă duc până la frigider. Hai, robuți.
Imaginați-vă câți oameni sunt aici. Salut, frate. Vrei să te bag în mafie? Băi, vă știți câți oameni... E sigur, normal. Am arătat scaunul. Ia stai, să apăs home. Băi, Doni, ești live? Da, dar doar pentru membrii. Ah, ok. Stefan, nu sunt persoană? Nu, frate, sunt un mare fan. Nu văd nimic, sunt invizibil, sunt în noclip. De când stai aici? Băi, eu stau de 10 minute, sunt la 201 din 1023, ca idee. Mata 1989 a dat cu laser, frate, de RON 4.99. Just downloading assets. Păi mie nu mi-apare nimic acolo. Da, apare că are o chestie pentru streamer, mă, ceva. Stai așa că zic de unde să o activezi. Stai că-mi trebuie băieții pe chat. Băi, ca să știu și eu să vă bag. Îți zic eu, trebuie să ieși din joc și să-i dai când te bagă, când ești în meniul ăla. Cum le arată aici downloading assets? Ce-i asta? Don 10 Mat 1989, mersi, de 5 roni donație. Mat, mamă. nu ai frate Hyde, nu te mai panica, bro. Ce, nu mai așa merge? Trebuie să ies din joc? Stai că întreb. E ceva aici, ce, în setări, ce trebuie să activezi să ți se vadă, nu știu unde. Eu așa simt, că să fie de tot. Faci un ticket după, vine? Ia, da. Mamă, cât ce faci, mă, pe aici? Frate, tu ce faci? Mamă, că suntem aici să mă bată, mamă. Aolo. Băi, toți nu vedeți nimic avere. Suntem mai mulți ca la pește. Eu îl văd doar pe Beto, fac cu șapă. Mafia carry-lor. Mafia poza în ramă. Te rog, ți-am urcat? Da, nu știu ce să zic, sper. Pe care aveți noi stilin, să fac și o poză în ramă aici, frumos. Fel și fac eu imediat, mă, tăță. Să dau un pumn din greșeală? De ce? De ce să fac treaba asta? Nu o să știe nimeni? Ia. Care mi-a dat, mă, pumn? Nimeni. Nu știu, frate, că eu nu văd nimic. Cum te numești, frate? Andrei îl cheamă. Andrei? Da. Hai, mă, Don, mă amăgești aici, zici că-mi zici și nu-mi zici, ce facem aici? Bă, nu știu, stai așa. Bă, cum fac, bă, știi cineva cum fac băieții ca să se vadă downloading assets aici? Știi cineva? E că mi-a apărut unul de timp. Specialea trebuie să mi se încarce. Merge fără. Pe unde? Unde îl activezi? Că mi-a zis cineva odată în chat de unde îl activezi. Știe, mă, cineva pe Discord? Aoleu, leși Narciso. Cosmin, ești obraznic, mă lași aici? Pe care, mă? Hopa! Pe mine. Bă, nu ce? Mai da, mă. Na, prost! Unde ești, mă? Unde-i, mă, a dispărut? E terminat. Stai, nu mă împinge. Da, mă, nu știu, am întrebat, nu știe nimeni. Pufulete sunt, mă, pufulete. Cred că din setări la 5M, gen. În 5M, da. Starting page, click on settings button. Nu mă știi? Tick box, you can set. Along the lines, display progress bar of downloading. Bă! Deci trebuie din meniu 5M. Trebuie să ieși după server. Las. Mai bine nu de credem. De câți oameni vedeți aici? Poate mi-a și rollback după aia. Nu ți-e rollback dacă ești de mult timp aici. Păi mai aștept un pic, cred că dau și un discount.
Să-mi zici când să fac tichetul pe ce nume. Faci orice tichet și îți spui să te ducă de pe celălalt pentru texturi. Mamă, cum se vede. Spor. Bă, dar cât suntem cu? Eu văd numai pe Doni și pe ăsta cu Dredd. Eu nu văd nimic, 4, eu văd 6, o stație 8, care fuge. 10, eu 12, văd doar 4, eu văd că se împară. Sunteți 15 aici. Mamă, eu văd numai două persoane, dar auzi. Sau apeși butonul magic. 1, 2, 3, 4, 5. Suntem, dar nu vedem. Mă aștept, o să vin și eu imediat, momentan nu pot să scot nicio mașină, nu văd nimic și sunt acum pe Cilian. Cocobau mafie. Gami, ești pula să-mi bagă în problemele vieții. Re, salut Forzini. Dar nu scoate din stația asta de mână, nu mi-o scoate, mă, e păcat. Bă, dar ce aveți, mă, cu sora acum? Face, mă. Am reușit, Forzini, dar uite, stau să se descarce chestiile. Bă, să vă feriți că o să apară un server, nu ați auzit? Ce server? Nu știu, bă, pula mea. Am văzut pe TikTok acum. Ca... Ziceau, care ați văzut TikTok-ul ăla? O să scadă play tu? Nu, zicea că... Stați că vedeți voi că apare acum un server nou și o să fie mult peste play tu. Și se numea Golden. Și are două like-uri. Golden Babau Roleplay. Da. Am TikTok salvat, stai așa. Bă, hai să Babau România Roleplay. Bă, domn, trebuie mașini unice, joburi unice, 50 de milioane de început. Da, VIP gratis, nu? Și mafii? Mafii gratis. Gratis. Dacă nu mafii gratis, ai... 5 euro fondator. Important. Sponsor meniu, YouTuber meniu. Ai tot ce contează. Intri și lider la poliția de 12 ani. Mai că aici... Mașini curcubeu. Aveți spațiale de lege, mai. Și mașina aia de zboare din online. Da. Jetpack. Aolo. Iona Gabriela, mersi de 8 luni membru consecutiv. Da. Mă las să fac o rugăciune aici, că m-am săturat mereu să mă rog în fiecare dimineață la poza ta. Tu ai poza mea, mă? Da, tu ești, eu. Tu ești la cu poza? Da, eu sunt Găbițu. Da? Arată poza acum, să o vedem. Stai așa, hai pe Discord, uite, nu pot să intru. Dăm, trimitem poza pe Discord. Acum. Hai dracu, o să iau. Păi și îți merge mai bine, frate, de când faci rugăciuni? Imediat o să vin și eu, mai ia cineva acum de pe cine. Ăsta, te pup, Dorică. Mamă, cât de frumos e să-mi bat pul. Ăsta se roagă, are poză cu mine, cu aia pe birou. Păi aici, să se vadă. Ești eroul nostru, și nu? Eu normal. Stai așa, vezi că-ți trimit acum. Stau să dau pe Insta, că am mai vorbit pe Insta. Dăm pe Discord. Vedeți că am făcut o rugăciune, băieți. Aveți grijă ce vorbit. Și vezi că-s cam fentez live-ul, nu știu cum să zic, dar mi-a expirat membrul și mă uit la el. Nu știu. Dă refresh la pagină. Nu dau refresh, frate. Să se vadă 4K. Bă, nu știu. Eu am monitor 2080p, cum ui 4K? Dă-mă refresh. Activ video, bă. Dă-mă refresh. Admin, mă duc și pe mine, te rog, la... Nu mai am bani, că mai aveam ieri 10 lei și am băgat în greșeală ceva criptomonede, cred că ceva să-și mai am 5 lei. Hai băgat! A băgat 5 lei într-o criptomonedă ăsta, coaie. 10 lei și mai am 5 lei. Coaie? Cum să devii milionar cu... cum te cheamă? Găbiță, frate. Cu Găbiță. Antreprenor, câți ani ai, mă, Găbiță? 14 ani. Murim. În ce ai băgat? În ce? Sunt curios. Ceva tot. Polkadot. Auzi, Don, o să-l cauți tu, Când o să devine el milionar, o să-l cauți tu, Don. Și ce ai zis? Mamă, bag 5 lei, fac 20 de lei, mi-au și eu mâine un cor cu ciocolată. Alții bagă dracu milioane. Am băgat la mișto, știi, 10 lei. Și peste o secundă aveam 4 lei, coaie. Deci, mă, lăsă ție membru. Am băgat 10 lei și mai am 5 lei acum. Ia facere. Da, facere, că puteam să-mi iau membru, că mi-a expirat. Pe cât e membru ăla, Don? 10 lei. Vezi? Puteți să ții membru poftă o lună. Poftă bună, Don, poftă bună. Mersi. O lună de zile e fentai cușca. Păi am fentat-o destul, că am avut membru. Ieri mi-a expirat.
Bă, și ți-am zis în seara că o să caz de pe macara, dar nu m-ai ascultat. Băieți, o să vin și eu imediat că sunt pe cireaz. Trebuie să fac o poză cu idolul, că poate altfel. Stai că vin și eu la poză. Hai, bagă-te spatele meu. Don, uite și tu la cameruță, frumos. M-a lăsat dar nu știu, nu știu că sunt, sunt invizibil, eu nu știu ce fac. Acolo. Așa, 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 e bine, e bine. Mamă, cât de jmeche. Mănânc un banana bread. Din câte încercări? Bă, din două am intrat, să fiu sincer. Mersi, mersi. Să scot bluza? Am scos-o. Deja v-a scos-o, că nu merge. Nu merge. 284 din 1000. Cu aia se descarcă greu. Aveam colț antistop. Băgă-i, dracu. Ba da, mă, păi cine crezi că i-a adus? Băi, ți-a dat colț antistop. 500.000. O să mă controlezi. Păi cred că trebuie să stăm aici vreo 3-4 ore atunci, dacă se încarcă așa de greu. Am mai venit toată, deci am mai venit toată, stai să o prestația. Am mai venit aici odată, 3 ore am stat, mi-a dat crești 5M. Mere! Sau să se dea restart pe când să... Mi-a dat crești 5M. Aola. Cum văd cât tu mi se instalează? Nu știu că mie nu mi-apare nimic. Trebuie să ieși din joc și să setezi de acolo din 5M, nu știu ce dracu. Da. Bore, dacă mor aici, vine medicul. Șters cash-ul? Cine a șters cash-ul de aici înainte să intre pe server? Eu, îți dai seama. Eu. A, și eu l-am șters și am așteptat 3 zile. Coaie, ca după munte. Dar nu trebuie să-l ștergi, ca așa mi s-a întâmplat și... Eu am văzut Stefan și m-am luat după. Eu mi-am dat reinstall la 5M de curând și la Windows și... Bă, dar eu nu mai am cum să mă fac negru dacă... Gen acum, nu mai am cum să mă fac negru, nu? Dacă vreau să mă fac... Dar de ce vrei să te faci negru? Negrotei? Negrotei. Dar ce mă cu oamenii așa negru? Așa mai... Nu, n-am nimic. M-ai închis la culoare. Negru. Păi de ce vrei să te faci negru? Alb închis, nu știu. Poți să te apuci de jefuit? Alb închis. Nu care avea vreo legătură negru cu jefuia ăla, dar vrei să jefuiești mai mult sau cum? Nu, colorul adu negru da, în spatele da, tău. Da, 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 vezi că m-ai jefuit toată și vezi că te ții minte că erai cu Houdini. Cu Houdini seara aia, seara aia, te țin eu minte. Te-am jefuit eu? Nu, da, ai făcut jefuitor montaj ăla. A, tu erai mă acolo pe... Cu colorado, eu eram. Ce dracu ți-am luat două râme? Nu mi-ai luat nimic, dar vezi că te-am ținut minte că ai pus poza că aveam cerții de aur și... N-aveam. Ai grijă. N-am făcut eu montajul ăla, l-a făcut cineva, nu știu. Ai grijă, m-ai luat în slash-o. Gata, e frate, aștept să mă jefuie și tu. Hai să e nu facem rău. Opa, ce plutește un tech nou, coaie. Am și eu, dar nu umblu cu ele, că na. Vă dau cu, bă, hai să plătesc, știu zice, am? Don, am un cadou pentru tine, Mane. Ia, poftim. Ilan la mine, mersi. Ilan. Frate, poftim. Între pe franceză. Am aruncat băgame și pula. În loc să-i dau, l-am aruncat. Acă. Hai, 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 hai. Întini. Poftim, mă. Uite. Un poc cu șoseta ta de aici. Mai am încă una, Mane, dacă vrei. E para-gaming, e para-gaming. Îți dau... Dacă-i bag în buzunare. Îți dau pereche. E să-mi dai, nu, eu nu-ți dau, nu-ți permit. A, gata, Mane. Mă arunc. Nu cop, te arunc eu. Nu, las. Nu cop. Adini. A, ce m-am împiedicat.
de fun, sunt aici să mor. Man, se încarcă prea greu, ce facem? Să vă spun un story time, că stăm așa pe uscat. Ce story time să vă zic eu? Haideți, fiți atenți, hai să facem un Q&A. Hai să facem mai bine un Q&A. Dar vă rog să puneți câte o întrebare. Nu știu, mai rar așa să... Nu pe Discord, nu pe Discord. La spinning sau la feeder? Ce e feeder? Ce e spinning? Când apare Baby Don. Baby Don o să apară când o să fie momentul. Când o bagi pe Julie în mafie. Când o să o întâlnesc in character. Nu merge să-l bagi în bară să joci Minecraft? Ba da, te pot ajuta dacă vrei un bebe. Chris, ce ai mă băiatule? Știe Carlito cum arăți Irele? Da, știe. Cât de mult te-ai atășat de Stefanos Cartel? La fel de mult ca de Kelly sau mai puțin? Cred că mai mult. Cred că mai mult. Sunt și oameni care au fost la Chelioși. Da, Forzini, te iubesc. Uite, Emilio, Iasan, Pușcă, au fost și la Chelioși. Mipos a fost Chelios, Gato a fost Chelios. Capone. Da, când mă bag Nu, Capone a venit fix când s-a închis mafia. Dar l-am scos afară. Cine a mai fost? Cine a mai fost Chelios? Simt că uit pe cineva. Half, exact. De unde ești, măcar județ? Băi, sunt din... Houdini, da, Houdini a fost chelios, man. Houdini a fost chelios. Sunt din județul Băicoi. Mai merge sound pe Ducoai. Dimitri. Este adevărat că Acagos e paralizat uneori? Nu știu, frate. De unde îl știi pe Malek? Bă, Malek este printre primii oameni cu care am făcut roleplay avansat. De fapt, nu. Gustav este primul om cu care am făcut roleplay avansat. Și apoi a fost Malek. Ia uite asta cu aia. Cu Malek am făcut prima oară roleplay avansat și l-am întâlnit atunci când a făcut acel stand-up. Poate puțin știu despre acel stand-up, unde, ce crezi, eu am câștigat cu ajutorul chat-ului, am spus glume din chat și am câștigat niște peștișori de aur, nu mai știu. Mai știi ceva de Mitică? Mitică nu se mai joacă, dar vorbesc cu el pe Instagram. Altă întrebare. Don, tu știi că te iubim foarte mult și eu vă iubesc, frate. Așa cum vă cunosc eu pe voi, niște nume și poze, mi-am dat așa seama de intelectul vostru, de gradul vostru de sarcasm la multe persoane din chat și v-am asociat numele, da? Deci numele vostru de pe YouTube, vă dau un exemplu, Taz, Futacu, No Name, Lorena, Tudor, Doar Best, v-am asociat numele voastre cu niște, cum să zic, cu niște persoane. Spre exemplu, știm sigur că Cătălin CH este acel chatter liniștit care scrie doar când trebuie. Lucian scrie foarte rar și scrie când trebuie. Taz îl știm și pe el, are membru de level 2 și are o poză cu roșu. Ritsep scrie mereu și doar pe Caterinca.
Înțelegeți? Deci, în capul meu, chiar dacă sunteți atât de mulți, văzându-vă zilnic, da, văzându-vă zilnic și m-am obișnuit cu numele, wow, băi! Mă... E bine, doar. Viața mea, unde ești? Viața mea. Roxana, scrie o dată pe an. De ce l-ai aruncat, Gabi, pe Ciliad? Nu te rușine? De ce l-ai aruncat pe Ciliad? Și vă dați seama că... Mă stricat. Voi fără mine n-ați exista și nici eu fără voi n-aș exista. Adică n-aș putea să vorbesc singur, în continuu. Să ducem la altar. Din totdeauna am știut să fac content datorită vouă. Pe Facebook, când aveam 3-4 persoane watching, Cătălin CH știe că este de când mă jucam pe... Poți la Domnul Caucasul de pe ăsta. Pe Facebook. Mai avea că... Vorbeam cu 3-4 persoane și vorbeam în continuu. Da. Am o întrebare, doar vreau să spun că în fiecare seară când mă uit la live-urile tale râd și îmi faci seara mai bună. Mersi, mersi mult, chinezule. Cam asta este și ideea. Ștefan. Cam asta e și satisfacția pe care o primesc. Da. Ștefan, știi cum să... Adică pe mine mă încântă să aflu aceste lucruri. Am o curiozitate, Luci chiar joacă la două capete sau mi se pare mie? Nu, gata, Luci vrea să facă un chapter, 6, cum are soa. Adică 9, cei mai buni oameni din auzi, dar trebuie să chapterul ăla. Să se tarea să văd și eu cât mi se încarcă. O să vină la noi. Poți vedea asta. Nu știu, poți. Eu te urmăresc de când ai intrat a patra oară pe Warzone Live. Da, te știu. Nu știam asta. Eu zic să te mai plimbe puțin prin oraș. Uitați-vă că mi s-a blocat și ăsta. No, s-o mai spun acum. S-a dat leak, Luci nu a vrut să zică. Ups. N-am știut. Ruben Daniel, cont secundar. Atenție! Don Z, fii sincer cu mine, ce părere ai de mine și de data asta nu mai supăr deloc. Ruben, părerea mea despre tine... La fel, știind că ești pe chat-ul meu de minim un an de zile, știi că ești un băiat deosebit, însă ai niște probleme cu telefonul și cu autocorectul. E ceva îngeros ce? Pe aici? Ceva se întâmplă. Ceva se întâmplă cu mesajele tale, Ruben, că mereu le pocești. Te urmăresc din noiembrie, iar în ianuarie m-ai convins să părăsesc o facțiune în care am fost 16 luni pe un server de hard să mă apuc de fuplitul. Mamă, interesant, capone. Gudini are membru. Donule, cum ai făcut ca să vezi cât mai se încarce? Din 5M. Din 30 jetă din joc, da. Acolo. Ai o opțiune la settings acolo. Bifezi o chestie și ți arată progresul la download. Mă, don. Dacă îți donezi un euro, ți apare sau nu ți apare e pentru sau? Da, cum să. Că dacă da, în fine, sunt polo. Lasă frate, nu mai dona. Investește în Polkadot. Criptomonede. Bagă acolo că poți să devii milionar într-o zi. Părere logo Bounty Hunters, ia să vedem ce avem. Boys, părere logo Bounty Hunters. The Bounty Hunters. Nice. Păi curățăm de sânge. Copia pe mine, nu știu, vine. Păi tu ai început în partea de sus, eu te ajut în partea de jos. Coi, ce aveți, mă? Te curățăm de sânge. Bă, dar e de 400 din 1000, coaie. Se mișcă ca pula. Te curăț de sânge natural. Mai dați-mi întrebări, că vă răspund, băieți, și așa stăm degeaba.
Dar nu mai îmi dați părere despre voi în parte. V-am zis așa, în general, vă iubesc pe toți. Dacă e ceca încotro vrei să o apuci pe server, bineînțeles poliție. Visul meu este să pot să am două caractere, unul în poliție și unul în mafie. Deci, dar nu se poate lucrul ăsta. BMW, Mercedes sau Audi? Mercedes. Tu poți verifica câte ore s-a uitat cineva la stream-ul tău? Da. Da, cred că da. Stai așa. Este în YouTube Studio. O întrebare foarte bună, că și eu vreau să văd cât watch time am. Channel. La unde pot să văd total watch time? Există așa ceva, mă? Content. Ia, lifetime. Overview. Găbițul 2907 cu 1 euro. Ultimii mei bani din investeala din criptomonede. Ca să Pokemon România. Urzică, if you want to do something special, open this link. Mamă, nu pot să ți-l deschid. Trebuie să mi-l trimiți pe Discord, bro. Bă, dar unde văd câte minute am? Views, publish content, subscribers, typical views, impressions, nu e aici. Content, yeah. Audience. Hai să te văd. How to see how many watch time do I have on YouTube? Deci, time watch profile. Știe cineva, mă, cum pot să mă uit? Time watched. Salut. Nu merge, mă, nu merge. Nu merge, dar vă dați seama, foarte, foarte multe. Uite, pot să vă zic dacă vreți. Pot să vă zic cam cât watch time am la un videoclip. Deci, vă zic, uite, la videoclipul de ieri, da? Deci, la live-ul de ieri, 12.000 de vizionări. Analytics. 352 de ore. Deci, 352 de ore, da? Bă, nu e bine, mă. Mulți cu 352 de ore, mulți cu câte live-uri am, 600. mii de ore. Pula mea, ce mai contează, coaie? Ce mai contează? Destul de mult. Ia-ți seama, vezi că ți-am dat ăla în privat. Ia, mă, ce mi-a dat ăsta în privat? Băbiță. Ce mi-a dat, mă? Mi-a dat canalul lui de YouTube. Ia vezi, mă, că morim cu Găbițul 2907 RPG, boys. Live deschiderea serverului Play Thunders. Asta vreau să văd. Minecraft. Bucifică vrea 6 chei de suprim. Prea rapid. E bine că îi se mișcă jocul. Trage înapoi, în acolo sus.
Da, frate. You have no port. Mersi mult de un euro. Bun. Ne reîntoarcem la la Q&A. Întrebări, vreau întrebări. Dacă aveți întrebări, vă răspund cu mare drag. Ce părere ai despre persoanele care își cumpără VIP Diamond la 15-20 de ore? O părere foarte bună. La ce nivel crezi că o să ajungi privind stream-ul? Bă, nu știu la ce nivel o să ajung, dar știu la ce nivel vreau să ajung. Vreau să ajung, sincer, am creat proiectul ăsta din greșeală, dar punând foarte mare preț pe el și foarte multă pasiune, timp și investiție, chiar și financiară, vreau să sunt foarte ambițios și noi nu avem în România un personaj cum este personajul Don Stefanos și vreau să fiu un personaj care reprezintă gaming în România. Adică vreau să ajung destul de sus. Vreau să reprezint gaming-ul, streaming-ul. Adică când ai zis Don Stefanos să te ducă gândul la jocuri video, la streaming, la live. Nu m-am certat. Cum să mă cer cu Lucifer? Cât de mult chef mai e de 5M după atâta timp? Cât a rămas din entuziasmul inițial de când te-ai apucat? Bă, s-a mai dus din entuziasmul ăla, pentru că la început era o chestie nouă, îmi plăcea foarte mult, era un tărâm nedescoperit. Dar acum când am învățat aproape tot despre roleplay și cam știu exact ce se întâmplă, puține lucruri mă mai satisfac. Spre exemplu, am râs acum câteva zile la chestia cu maceta de pe motocicletă cu Houdini. Mi-a plăcut destul de mult, dar sunt unele chestii care nu mai îmi plac. Ședințele, chestiile administrative. E frumos să ai o mafie, dar este destul de greu să stai să împași pe toți trebuie să nu se certe, unii nu se supără, unul e un caracter mai tăcut, unul e mai impulsiv, zici că sunt dirigintele lor. Și vă dați seama că eu nu mai am chef să stau să le ascult. Am și eu chef să mă joc, să fac prostii, să mă urmărească poliția, să mă împușc, să... Înțelegeți? Podcast cu Haraș, care le tot când? Nu știu. Dacă o să vrea, o să mă anunțe. Mai dați-mi întrebări. Mai răbdare să aștepți după assets? Bă, stăm, ce să facem? Mai vorbim. De ce FPT și nu Uganda? Cu aia putea să fie orice server. Putea să fie și Baba Roleplay. Atâta timp cât am cu cine să mă joc, atâta timp cât se respectă un regulament și nu mă împușcă la fleca, eu mă pot juca oriunde. Da. Nu peste tot se face lucrul ăsta. Ați văzut și voi. Crezi că dacă vei pleca vreodată de pe FPT, vor pleca și alții după tine? Nu vreau să răspund la această întrebare.
Care a fost cea mai mare captură de pește ce ai avut-o și dovada dacă se poate? N-am prins, bro, niciodată nimic. Când se rezolvă problema la 5M, nu știu. Ce zic femeile din viața ta despre activitatea asta? Cum adică despre activitatea asta? Dar ce, ți se pare ceva aiurea la ce fac sau nu știu? Într-adevăr, nu este un job normal 9-16, să mă trezesc dimineața la 9, să vin acasă la 16. Ai apă? Dar îl respect destul de mult, adică la ora 8 eu mă... Mamă, nu mai am baterie. Battery 10%. Eu mă chinuiesc să intru la ora fixă. Dacă o să iei bani pe Fubrit, o să te apuci de Warzone din nou? Nu, o să mă joc alte jocuri sau o să încerc alt server, nu știu. Eu sper să nu am, pentru că momentan nu am unde să-mi fac roleplay-ul pe alt server. Am vrut să fac ceva și am uitat ce. Ce facem, mai stăm aici sau să mă uit la Luci pe live? De ce? Ce face? Ia. Unde este Lucifer? Zahăr, ieși în live ăsta. Corăghiu frumos. Toți care Luce, puteți. Bagă-te după... Bă, v-ați dat jos Luce, din mașini? Luci, du-mă să iau și-o turcoaz, te rog. V-ați dat jos din mașini? S-a terminat. S-a terminat? Bun, voi vă puteți da jos atunci. Să nu... să nu veniți după mine, că mă duc să-l duc pe... pe băiatul ăsta până la garaj. Că nu, da. Că nu le-am zis nimica de... știi? Da, zi. Că vera e nebunit. Du-i și tu sujetul ăsta la garaj. Nu le-am zis nimica de nimic, încă nu știu nimic. Da, e, nu. Bă, mă, avea hamile strâmpe și bă, mine. Stai. Bă. Opa, gata? Cât ai pe el? Bun. Bă, Lucifer încearcă să facă un chapter. Știi ce era un chapter? Încerc să facă ceva... Am închis ușa, băieți. Cum are soa? Am închis ușa. Cam atât ar veni. Bă, și voi la mașini, bă. Nu mai dansă. Stai că mă să ia bandaje, că m-a atacat în trăț. Îmi ieși mie două, te rog eu. Și gen... Doamne, toate... Criză de bandaje. Opa. Ai. Accidentele astea. Nu mă călca. Bă, dar nu vreau să le parc în față, în față, să nu fie doar într-o linie mai mult și... E ok, e ok, lăsați-le așa, că după aia iară ne accidentăm, ne lovim, iară. Avem aici, băiți, vă răcură mașinile. Hai să vedem. Aveți, aveți vreo idee cu Don ce se întâmplă? Sunt pe Chiliad, spuneți. Sunt pe Chiliad. Pe... Ce mai face Don? Aștept texturile. Of. Ce zici, Don? Ce ți-am pregătit aici? Da. Bă, tată, mă. Ce zici ce ți-am pregătit aici? Am avut și eu dus. Eu oricum vreau să mai ies 13. Mie și ce nu-mi place la ea. Ia. Nu ți-e chiar dacă îmi pui mașina lângă asta între două? E ok, da, e ok. E ok. E singur lucru, dar e foarte frumos oricum. Cu cât ai luat-o, bro? Să știu dacă... Mai ales cu kit-ul ăsta, cu kit-ul ăsta. Nu mai țin minte cât am luat, ori 850 ori 9. Se așteaptă pe tine, Luci? Păi, pula mea, nu pot să mă mici, nu o să văd nimic. Ia uite, nu văd nimic, drag. Am dat-o cu 9. Nu mai e nimeni pe Chiliad. Să-i chem și pe ei tăi să se cunoască între ei. Da, și un pic să dăm drumul la, să dăm drumul la o melodie pe fundal între timp. Așa. Am vrut să scriu. Încercăm un relog? Ai dat textura la maxim? Da, de ce? Nu trebuia să dau la maxim? Tata e Bengosu. Este low rider-ul. Wow. Aia zic. Bă, dar mi-a zis în considerarea și nu. Cred că mi-a zis un timp, profai. Potombo. Vezi că e mișto asta.
Mă, dar până la urmă ce vezi că a făcut omul live doar pentru membri? Până la urmă... Ce mă? Membrii ăia îl susțin. Și financiar și cum vreți voi. E normal ca din când în când să mai faci ceva și nu. Aștept să vină cine trebuie să vină. Ah, ok, ok. Nu le convine la ăștia că am făcut live pentru membrii, păreri? Ce facem, mă, băieți? Încercăm un reload? Sunt la 450, sunt aproape la jumate. Putem pune noi cash-ul? Ați zis ceva că nu v-am auzit. Mi-e frică de voi, coaie, da, că voi îmbăgați virus. Că eram cu sus, pe cirea cu domnul Don. Uh-huh. Și eu, din câte știu, și-am auzit de el că mai avea mult. Da, e ok, așteptăm, nu e o problemă. Eu v-am spus ca să știți. Da, da. Mai strigat? Intră poza asta aici. A, vezi cum intră poza aia. Deci te duc vângerea și ca să îți revii la ochi. În nume aici, pășați. Auzi, Luci? Da? Cum fac și eu să nu mai văd astea așa de băchelari? Cum adică? Fac și eu o poză. Păi vreau să fac și eu o poză și am niște chestii băchelari, eu sunt mă rog. Haide mă că dau cuit, ce pula mea se poate întâmpla? Păi nu știu exact ce ai. Asta este. Nu mai intri? Nu pot să cred. Și dacă e whitelist, ce dacă? Am whitelist. Antrenamente să încarce cash? Nu pot să cred. Merge? Băi, bravo, coaie. Bravo, coaie. Poate merge cu antrenamentele. Să încarce cash-ul. Stai să-mi iau și eu pantaloni scurți. Battery 10%. E ok, ok, am fost și până la toaletă. Bun, păi și acum ce ar trebui să fac? Să mă duc cu unoclipul? Battery 10%. Bă, să fug cu unoclipul, nu? Scrie din nou, stați pentru a închide fereastra. Care e unoclipul? Stai, free mode. Uite, se descarcă. Se descarcă chestii. Uite. Mamă, și se descarcă mult mai repede. Cred că merge cu aia, deci nu pot să crezi, ar putea să meargă chestia asta. Uite. Deci dacă era la jumate din 1 giga, asta înseamnă vreo 500 de mega. Deci trebuie să descarcă vreo 500 de mega. Ia, stați așa, cu iau eu. O iau din capăt. Iau de aici din colț.
colțul hărții. Duc așa. Să merg mai încet? Ok. Bă, văd că se descarcă chestia, uite. Cum îmi iau armă? Cum îmi luam armă? Arme? Mamă. Ăsta e un semn. Îi dai ăsta. Facem drag race-uri. Nu, frate, eu încerc să descarc harta GTA 5 cu aia. $35 MB, $18 Bă, se descarcă repede pe aici, dar... Păi este la maxim. Uite, se descarcă mereu chestii. Că pe acolo, prin centru, pe la Fleca, trebuie să descarc multe lucruri. Că pe aici nu prea văd. Sau pe Caiu, da. Că bănuiesc că băieții au folosit aceeași hartă pentru antrenamentele astea. Și că harta din GTA 5 este cea mai mare din toate jocurile ever și mie mi se pare foarte mic. Jur, mi se pare prea mic. Nu e cea mai mare? Se folosesc de ceață? Minecraft e infinită? Nu cred că e infinită cea de la Minecraft. Hai mă, să descărcăm și Caio Perico. Facem vam aici. Ia zi, frate, plătit taxa. Ia uite aici, paradisul lui Dan. Paradisul lui Dan. Plantațiile de cocaină.
Bă, băieți, acestea fiind spuse, mă mai duc o dată prin oraș și încerc să intru pe server. Pe aici, pe la fleca. Hai mă, să vedem ce am făcut. Să vedem dacă a mers schema cu... Că dacă a mers schema, le zicem și la băieții care se chinuiesc. Dau 5 refresh-uri. Și am intrat. Doamne ajută! Tu, Doamne ajută! Bun, deci... Connect server.fuplate.ro. Amin. Windows Control Shift B. Ce e Windows Control Shift B? Îți dă refresh pe placa video? Hai să văd dacă merge să mă conectez. Aparent, handshaking with server. Aparent s-ar putea să meargă. Dar sunt curios dacă se încarcă texturile după aia. Bă! Clar este o problemă undeva de nu te lasă să descarci. O problemă de conexiune. Să n-aibă, nu știu, să n-aibă 5M-ul serverele prin Rusia. Să... Nu ai whitelist? Ba da, să n-aibă CFX-ul serverele prin Rusia. Lui greu i-a mers mai devreme. Salut, salut! Haide mă, haide mă, bagă mă! Downloading content manifest. Mă disperă, nu pot să mă joc de două zile. Gata, uite, le descărc. Probabil are legătură cu schimbările făcute pentru a reduce DDoS-ul. Ce e DDoS? Ce chet. Rămâne cine poate. Fludu? Am înțeles. Buletin, pașaport, pentru drumuri line. Siguranță nu singur, când drum, te asigur. Pentru început, stai pe treaba ta liniștit, până îți găsești ceva. Pentru tine, demnul. Și? Victorie? Nu prea e victorie, că nu-l văd pe ăsta.
Ce-ai, mă? Salut. Salut și ție. Am tot așteptat aici să se încarce niște texturi și am intrat pe antrenamente și mi-am descărcat niște chestii. Poți să mă duci să încerc să mă joc la un garaj ceva? Da, să ne întâlnim. Dă-mă la showroom să-mi iau cheie. Sau unde vrei. Sunt curios dacă mi se mai descarcă chestii. Hai de pula mea, murim. Unde-i showroom-ul ăsta? Lasă-mă pe aici, pe jos, că mă descurc. Mersi mult. Da. Tu ești în Oclip acum? Nu. A, e clar, nu te văd. E clar. Bine, salut. S-ar putea să faci iară ticket. Nu mai fac, nu mai fac. Da, basta. Unde-i mă showroom-ul? Să vedeți cum mă joc pe aia. Ah, n-am nici bani. Perfect, trec prin pe very high texture quality, pe very high. Nu e, man, nu e de la texturi pe very high. Deci fiți atenți că eu țin minte mapping-ul. Mi-ai dat cache-ul tău pe drive? Deci dacă bag cache-ul, băieți, o să meargă? Dacă bag cache-ul? Pe câte servere te-ai mai jucat ca în motovlog? Așa ar trebui. Dai să mă uit să văd ce mi-a trimis băiatul ăsta. Driver Google, mamă, murim. I-a băgat virus, băieți. Download. Cu aia 11 giga de cache? Tu ești nebun la cap, man? Băi! Tu mi-ai dat cache-ul de la toate serverele pe care ai intrat tu vreodată. Eu aveam 60? A, da? Mamă, 10 giga să mă joc 5M? Hai că îl descarc, în 2 minute e gata. Mamă, văd tramvai. Un minut. Remaining. Și copii în cash. Gata, băieți, mi-am pierdut și contul de YouTube. Mă fură ca în motovlog. Îmi fură contul de YouTube. Da, să vedeți cum e mașina, cred că e invizibilă. Frumoasă mașină. Vă place? Ce părere aveți despre mașină? De ce nu mă lasă? S-o scot. 35 de secunde, boys, și... Dacă se închide live-ul, e vina lui Caen Motovlog.
Aaa, frumos. E bine că nu cad prin hartă, mon. Oare ajung, mă, la motel? Oare ajung la motel? Ce credeți? E maxim, taz, e maxim. Totul e pe maxim, extended texture budget e pe maxim. Dar de ce nu este lume în oraș? Ce urât se vede fără texturi. Totu zici că e într-un joc video. Noi lumea e server nou? Futu-s morții, mătii. Battery 10%. Exact. Eram șofer bun dacă nu existau capetele astea de pod. Se aprind luminile. Ce dracu, mă, frate? Bă, dar chiar nimeni, mă? Cobra Kai când avea o zi de o vindeți? N-aveam nicio treabă. Îți băieți, serios, îți băieți. Păi mei, au luni multe, au... Las că ca... Bă, băi, stignați. Te-am văzut pe cameră. Am văzut că aveam niște bandaje acum, că mă... Cum ai văzut că aveam niște bandaje? Aveam niște meci de să aveți cumva bandaje? Bă, să las la poliție, mă, pentru domnicu. Mă, e frumoasă. Mergeți pe contrasens cu ea, domnule, nu e posibil. Nu, ieșiți de aici, mergeți înăuntru. Normal, dai să... Cartofi, cartofi. Bă, da, toate mașinile astea de aici, astea. Da, barabule la Moldova, să zicem, nu? Barabule sunt și la mine, da. Și harbuz la pepene. Harbuz, da. Și păpușoi. Păpușoi. M-a călcat. M-a călcat de cot, aveți cumva niște bandaje? Da, cine te-a călcat Mexeiusul, mă? Ăștia nu cred că mă văd. Da, pe-s lângă ei. Bă, cine-i domnul ăsta? Eu te-am marcat. Ne auzi? Ia, mamă, cine dă, frate?
Deci sunteți și mie în banda, te vă rog eu frumos. Uliu. Păi, șefule, puțin, ce ai? Eu rupi gura în el, vă, să moară, mamă. Să moară, cine-i, bă, omul ăsta? Bă, bă, îmi dă și mie, vă, că îmi dă și are o mâncață și pula mea ta. Bă, potoliți-l, bă, dați-i în gură. Bă! Bă, gata, vere, ce aveți pe zără tot? Aru! Aru! Bine, șefule! Te duci la spită, frate. Dă-i în gură, dă-i în gură, de ce dai pe noi? Erai tu să fii tu. Bă, nu mai da, bă, nu lovi lume. Să-gădată. Unde-i, unde-i ăsta, bă? Vină, bă, încoa, unde ești? Nu te văd. Vină, încoa. Oleu. Oare ăștia nu mă văd, mă? Bă, eu zic să nu mai dai, fratelo. Aoleu, a murit. Zahăr, fii cu minte, Zahăr. Dar cine-i, cine-i băiatul, băi? Păi eu știu cine vorbești, băi, șefule, vină cu asta, vorbim, băi, șefule, nu fii agresiv. Nu văd pe nimeni, frate. Vreți să încercăm faza cu cash-ul lui băiatul ăsta, lui ca în motovlog? Haide-mă. Ce se poate întâmpla? Ce se poate întâmpla cu un fișier cash.rar de 11 giga? Ce se poate întâmpla, băieți? Ce se poate întâmpla? Se poate întâmpla nimic. Extract files. Eu mor. Eu mor de râs aici, că voi credeți, da, mă știu, așa, așa facem noi. Așa facem. Bă, dar există cumva cum să... A, păi știi ce fac, man? Fii atent ce facem. Îți urc fișierul să ți-l scaneze. Online scanner, nu știu cum. Ia fiți atenți. Online. File scanner. Virus. Scanner. Virus total. Ai belly pula motovlog file cash.rar. Hai să vedem cash.rar. Mamă, 650 de mega. Ai scăpat. Așa. Caută firma autorizată? Nu, mai stau. Asta este, dacă îmi pierd contul, știți unde să mergeți. Ca în motovlog este graphic designer la PGL, omul nostru. Bun, păi și unde bag asta? În file location, application data, data, cache, aici, nu? Nu, nu vă lăsați păcăliți de acest titlu Mommy's Girl, nu este nimic porno, însă nu vă pot spune ce este, așa că credeți ce vreți voi. Nu, nu este nimic porno. Sunt niște chestii personale, nu vă pot zice. Pasiune sălbatică cu pitici, da, exact. Nu pot să vă zic că sunt niște nume pe acolo, niște logo-uri. Bun. Și acum dau cash, da, copii. Și dau aici. Băi, coaie, dați două cash-uri acum. Care e adevăratul?
Care, care e... Bă, nu înțeleg. Deci, al lui este cu C mare, da? Deci, îl ștergem pe al lui. Ok? Se întâmplă ceva de merge PC-ul greu. Nu se întâmplă nimic. Bun, deci cache, server sub, sub procese, cache. A, deci să iau doar ăsta, nu? Dar, deci, doar ăștia, nu? Doar cache-ul ăsta îl iau, da? Sau iau tot, server cache? Uite mă, server cache. Astea trei le iau. Și dăm replace. Dar nu mi-a dat să dau replace! Hai să vedem ce facem. Să recomand muncă onestă și cinstită dacă într-un final devine bine plătită. Poți să fii taximetrist sau poți să fii poștaș. Cum dau și eu membrii cadou? Nu știu dacă merge să dai membru cadou la un live doar pentru membrii. Ștefan Molnar, a.k.a. Dan Morgan. Nu prea are logică să dai membrii cadou când live-ul este doar pentru membri. Replace. Perfect. Cu aia mi se blochează PC-ul, what the fuck? Ok. Astea le copiez, mă, game storage și nu-i storage? Ha? Gata, frate. Haide mă, haide mă, haide mă, urcă mă. De ce urcă și coboară mă, frate mă? Ce are mă de face așa? Ce are mă de face așa? De ce urcă și coboară așa mă? Ce bătaie asta de joc mă, uite și tu. Un mega pe secundă, zici că sunt în 2002. Haide mă, haide mă, haide mă, gata mă. Boys, dacă îmi pleacă PC-ul ca în motovlog, stă în Constanța, îl știe pe Hara, pe Carlito, te-am prins. Ultima încercare este ceasul 12 noaptea. Măcar am mai vorbit, am mai uitat de un alta. Connect. Server.fplayt.ro. Enter. Am dat enter-ul ăla cu nervi. Mersi, Quinks, de membru 4 luni de zile. E momentul, băieți. Da, frate, zine și sectorul. Un bloc ceva, o străduță, un punct de reper.
poți să fii taximetrist sau poți să fii poștaș. Poți să faci orice vrei la noi în oraș. Haide-mă, haide-mă. A treia oară este cu noroc. Bucureștiul 110 VHZ, un BMW S1000 R2021 roșu. BMW S1000 R2021 roșu. Ai, ai, ai. Băi. Hai, nu pot să cred. Deci nu pot să cred că acum am instalat fișierele și stăm la astea să le verifice. Deci nu pot să cred așa ceva. M-ai băgat în pământ ca în motovlogs. Murim, coaie, murim. Status server. E offline, coaie. Scrie offline. Am stat... De câte ore sunt live, mă? De 2 ore, man, am stat și n-am făcut nimic. Ce facem? LOL sau Minecraft? Știți ceva? Este live doar pentru membri. Puteți să vă uitați la orice. Atâta timp cât stați cu mine, vă uitați la orice. Îți recomand muncă onestă și cinstită, care într-un final... care într-un final devine bine plătită. Boys, acum venind vorba de League of Legends, cei care sunteți pasionați de League of Legends, aș vrea să vă prezint modalitatea mea de a ieși din Silver. Modalitatea mea de a ieși din Silver a fost una foarte simplă. Nu știu dacă v-am mai spus. Apropo, sunt Silver 1, mai am puțin și urc. Eu am jucat foarte mult timp League of Legends. Și am jucat foarte mult timp cu un singur campion. Și anume... Stai. Și anume Tahm Kench. Domn, nu pot să intru în oraș. E ceva de discutat urgent despre... service și despre Ion este omul de bază de la serviciul bujia turcoaz. Mafie OC sindicat. Chat OC, ce poză? Stefanos Cartel. Ce e asta, mă? Ce e asta? Stefanos, banii puțini. Corleone, ci volți.
Și ăsta e șpriț, ăsta din mijloc, îl știu sigur. Ăsta nu știu cine e și ăsta nu știu cine e. Da, nu înțeleg. Tam Kench. Demascarea. Exact. Niște boss și five, nu merge, mă. Nu merge, nu merge. Nu merge, lasă, ne mai jucăm niște LOL. Dacă șterg 5M-ul și îl iau din nou, mă mai joc eu 5M la anul și la mulți ani. Nu, deci până nu o să rezolve hara cu hostul, cu alea, nu, n-avem ce să ne jucăm. Sau ne putem juca, dar pe alte servere. Hai să vă zic, hai să vă arăt cum ieșiți din Silver Boys. Să-mi spuneți dacă este jocul prea tare, să-l dau mai încet. Cred că e prea tare. Tot e prea tare? Tot e prea tare? Băi, ești nebun. Nothing escapes minions hunger. Have spawned. First blood. Da, ne mai jucăm. Avem Fiora top lane. E ok. Now we shall gluttonize. O seară chill.
Ieșim și astăzi din Silver. Aoleu, ăsta a venit aici, pare rău. Ar merge puțin mai încet, părerea ta, părerea ta. Nu mai contează, Duțane. A contat odată părerea ta. Mi-a dat cu săbiuța ei. Wow, ce limbă urâtă i-am dat. Cred că mă bate asta. Bă, cum vi se pare volumul la joc acum? E ok? Fetele ar fi invidioase pe limba aia. Mamă, frate, ce mi-a ia din viteză Fiora cu căcatul ei. Mamă, cât îmi ia din viteză, din attack speed. Murim. Cred că dacă îi dau ignite-o bat. Dar nu mai am mana. Ce prost joc, nu sunt atent. O bat acum. Are minioni, bă, Gameș! Încă una, încă una! Ai. Ce-mi place limba! Savor the misery. Stăm pe spate, boys. Ar fi bine să vină. Bun, i-am luat jumătate de viață. E perfect. Pa, pa, noapte bună. Suffering.
My banquet is gone. An ally has been slain. Nu pot să cred că ne-a fentat coaie. Mi-e rușine. Neomenit. Sunt curios câți cei care ați mai rămas pe chat. Câți dintre voi se joacă LOL? De curiozitate. Angel Crăciun, Eduard Pană. Foarte rar că nu eram. Joker, Negative Gaming. Nu, sezonier, eu Dota, eu nu. Bun. Cine o junglă? Pe Master I. Eu mă uit doar la tine cum joci? Am înțeles. Misery has a delectable taste. Cu ce-i dau limbi la asta. Moare de ciudă. Okay. Submit. You have already lost. Stai. Pamă, cu aia iară scăpat. Doamne, fut-o-ză morții, mătii, să-ți fut. Doamne, ați văzut, mă, cum a scăpat? Ce dacă pierde... O să vină Mastery top. Da, vine top pentru că asta pușează. Bă, ce cu lagul ăsta? Ass bitch. Man, sunt Tam Kench God. Trebuie să înțelegeți că sunt Tam Kench Jesus Chrysler. Shortly.
sau să-mi iau asta, mă, să-mi iau papucii, hai să-mi iau papucii prima oară. Acum o bat 100%, cam și Ignite. Și R și ultima ta. To covet is to starve. Cel mai mult la campionul ăsta, la Tam Kench, cel mai mult contează să nu te încurci în minioni, în minionii lui. E foarte greu să dai cu limba printre minioni, când el dă cu limba doar drept. Am rupt plate în ultima vreme, nu mai stă nimic extra. Hop. Hați. Iar a fugit. Bă, cum fuge, bă, coaie, bă. O bat rău pe asta, man, o bat rău, dar... Ia uite. Aoleu! Doamne, cum îi dau limbuțe! Ia! Bun, bun, Herald. Ass bitch. Bă, oare streamerii de LOL pun muzică? Am mai întrebat asta, dar am uitat. Pun muzică de fundal? Pun muzică de fundal pe fundal? Da, vrei să pun, mă, și o muzică de aia, lo-fi, chill music? Nice. Se rupeați butelie pe LOL? Bă, mă bucur că s-a reapucat de LOL, pentru că am auzit că butelie a fost un jucător profesional, profesionist de LOL. Corect sau nu e corect? Adică, juca LOL pe bune sau nu? Era challenger măcar? Hai repede să-mi intre pasiva. Rampage. An enemy has been slain.
Mamă, cât timp a pierdut ăsta aici. Cât timp și farm a pierdut ăsta aici. Perfect. Da, e foarte cancerbros căiașul. N-auzi, mă, că eu cu ăsta am zis că eram Silver 4, Silver 5 acum câteva săptămâni și m-am jucat de ăsta în continuu. Deci, și știți care e un lucru și mai cancerigen? Că-l faci full tank și tot dă damage. Asta este cel mai cancer. No more Ghost Fiora. Eu dau lacrimile. Bă, e trist ce se întâmplă. Dar acum o să fie și mai trist. Ia uite. Din păcate, acesta este sfârșitul, boys. O să plece de pe lane, o să vedeți. Deci în momentul ăsta eu pot să mă bat cu 2. Cu 2 sau cu... Deci mă bat cu Mastery, cu Fiora și cu Jinx. Mamă, cum am scăpat. Hai, mă, nu vii după mine, mă. Îmi face damage asta, mă, care ai ability power. Ability damage. Mamă, deci dacă iau red-ul sunt indestructibil. Că ăsta îmi dă viață regen. Oare pot să-l mănânc? Dacă vine Mastery, îl mănânc red-ul. Oțelul nu poate să fie jefuit? Cum adică nu poate să fie oțelul jefuit? Ba da, cum să nu? Nu știu, cred că da. Cum să nu poate să fie jefuit? Trebuie mai jefuit unul și aveam 200 de oțel în probabil și nu l-a luat. Probabil nu știa ce să facă cu el. Chicken. N-are voie de oțel? Să mă bată, mama, dacă știam.
awaits. Shut down. I am an artist with a sword, in more ways than one. Gluttony is impossible. An ally has been slain. Enemy double kill. Your team has destroyed a turret. Doamne, coaie. Doamne, coaie, ce fuge. Doamne, acum eu am lacrimile în ochi. Am lacrimile în buric, în barbă. Oricum îi dau ignite, una și ignite și gata. Băgămești pula în gura voastră, salut! Ce îmi place că lumea îmi zice Marian. Așa, ce să mi mai fac? Îmi fac ăsta. Marian din Constanța, eu sunt Boys. Sunt Petru, Marian Petru din Băicoi. M-ați demascat, Boys. All creation is born famished and starving. Mamă, aia împinge topul. L-a prins cu aia, nu pot să cred așa ceva. Mă joc aici. No true hunger can be abated. Thank you.
Ei, ne simți broscoiul? Trebuie să fim toți 5. Deci, uite, Fiora. Run. Every heart has its own. Asta dă ghost-ul imediat. Unde fugi? Bun, frumos, am scăpat. Deci dacă prind o limbă... Băgameș! Coe, băgameș, din cauza lui... La proștii ăștia, coaie, nu cred că pierd meciul ăsta, e incredibil așa ceva. Fă-i bă ceva ăsta de Kiriu, nu face nimic, e... E degeaba. Mie 250, deci îmi mai trebuie 100 și e ok. Încă 40. E restart pe server la 1.05. Degeaba e restart. Că mie nu merge să mă conectez de la server. Nu știu ce dracu are. Ar trebui să-i prindem aici. Păi hai, vino! Dacă vrei să te bați. Deci și-au dat tot ce-au avut pe mine. Ca să înțelegeți cum e broscoiul ăsta. Quadra kill. Everything on me.
mentally different. Top gap. Și-au dat ăștia tot ce au avut în mine, și ultimată, și ignite, și tot. Cam asta este povestea broscoiului, băieți. Și drumul lui către challenger. Time. Nu cred că e ok să mai stați. Nu pot să cred așa ceva. Da. Bă, prea mult. Uitați-vă cât damage am luat, 7000. Prea mult AP. Deci dacă îmi fac și asta, adio. Zice să intru repede. Lasă-l că vin mâine acasă și le descarc mâine. Nu ai nimic de reflect damage? Ba da, asta, Thornmail. Cât sunteți pe live, dacă scriți doar 2-3, vă zic eu imediat. Probabil 2-3. 60. Suntem toți, dar nu vorbim. Eu aproape adorm. Noapte bună, Duțane. Un băiat extraordinar, Duțanu. Bă, am nevoie de ajutor. Also drown in my magnificence. A summoner has reconnected. Fugi, fugi, că trebuie să mă duc înapoi. BRB. Mamă, BRB de pe vremea Yahoo Messenger. N-am flash. Hii!
Am uitat eu. Am uitat să dau eu, nu pot să cred. Ne-a salvat asta. Mamă, coaie, pierde meciul. Mai și suferă ăsta în chat. Se cunoaște una de ce bun? Se cunoaște, frate. M-a dus mă acolo, băieți. Ne auzim mâine. Noapte bună. Asta este. Am încercat să mă conectez. Learn to play, noob. Noapte bună, boys. Ne vedem. Ciao.